NATO își întărește prezența militară în România. După o lună de război în Ucraina, țara noastră va găzdui peste 3.000 de militari ai Alianței Nord-Atlantice. Urmărim acum ce a declarat numărul 2 al NATO, Mircea Joană, după summitul de la Bruxelles. Liderii NATO au aprobat crearea de 4 noi grupuri de luptă în România, în Bulgaria, în Ungaria și în Slovacia. Acestea se adaugă celor 4 care se află deja în țările Baltice și în Polonia. Avem așadar 8 grupuri de luptă multinaționale NATO pe întreg flancul estic al Alianței. O postură de apărare robustă de la Marea Baltică la Marea Neagră. În toată Europa sunt astăzi prezenți 100.000 de militari americani, alături de aliații lor canadieni și, bineînțeles, europeni. Iar 40.000 de militari sunt sub comanda directă a NATO, majoritatea în partea de est a Alianței. Sunt sprijiniți de capabilități aeriene și navale robuste, inclusiv 5 unități de forțe maritime grupate în jurul a 5 portavioane din zona arctică până în zona Mării Mediterane. De la începutul invaziei, mai bine de 10 milioane de ucraineni și-au părăsit casele. Orașe întregi au fost aproape șterse de pe suprafața pământului și mii de civili și-au pierdut viața. Despre fotografia momentului la o lună de când a început războiul în țara vecină ne vorbește Andreea Georgescu. La primele ore ale dimineții de 24 februarie a început asaltul armatei ruse asupra Ucrainei. Imediat, armata de la Kiev a ripostat, era deja pregătită pentru că presiunea era mare, iar președintele Zelenski a instaurat legea marțială. Statele Unite a decis în același moment primele sancțiuni pentru Rusia, iar în aceeași zi, bursa de la Moscova s-a prăbușit cu 45%. Mergem mai departe, o altă zi importantă, 27 februarie, armata rusă a continuat să pună presiune pe marile orașe, iar statele Uniunii Europene au decis să își închidă spațiul aerian pentru aeronavele ruse, inclusiv pentru cele civile. A doua zi, Ucraina a cerut în mod oficial să aderarea la Uniunea Europeană și în aceeași zi Uniunea a aprobat un ajutor de aproximativ 500 de milioane de euro pentru ca armata ucraineană să beneficieze de ajutor militar. Prima rundă de negocieri de pace eșuează, din păcate. Mergem în luna martie pentru că atunci am început să vedem o ofensivă tot mai dură a armatei ruse față de principalele orașe din Ucraina, nu numai capitala, ci și Kiev sau Harkov sunt încercuite. La fel se întâmplă și în cazul portului Mariupol. În data de 8 martie, deja numărul refugiaților ucraineni care își părăsiseră domiciliile sau care plecaseră din țară depășește 2 milioane. Comisia Europeană adoptă în aceeași zi un plan pentru a-și reduce dependența de gazul rusesc, una dintre cele mai mari probleme după izbucnirea conflictului și în aceeași zi Statele Unite decid să interzică importul de petrol din Rusia. Pe 15 martie, o altă zi importantă, pentru că este ziua când premierii din 3 state europene, Cehia, Polonia și Slovenia, merg la Kiev cu trenul. Pe 20 martie, în urmă cu doar 4 zile așadar, continuă atacurile aeriene ale Rusiei împotriva unor ținte civile. O școală de artă este lovită. Anterior, în zilele anterioare, au fost lovite de asemenea inclusiv spitale, școli, dar și o multitudine de cartiere rezidențiale și asta a dus, potrivit experților și potrivit ONU, la aproape 1.000 de victime în rândul civililor ucraineni și mai bine de 1.500 de răniți. Să vedem acum poza momentului. Armata rusă pare blocată pe toate fronturile. Ucrainenii conduc ofensive limitate atât în nord, dar și contraatacuri în zona de sud. Iar în Donbas și pe frontul de est, avansul rușilor este mic.
în așteptarea unor întăriri. Aproximativ 20% dintre soldații ruși masați inițial pentru invazie au fost scoși din luptă, scrie presa internațională. Iar la rapoarte militare citate de jurnaliști sugerează că armata rusă a trecut în defensivă, deoarece sapă tranșee și plasează mine în mai multe zone. În apropiere de capitala Kiev, rușii nu au mai avansat deloc de mai multe zile, dar militarii continuă să placeze în zonă mină. Iar în timp ce Moscova susține că așa zisa operațiune militară specială din Ucraina se desfășoară conform planului, militarii trimiși la război nu mai au nici mâncare și nici combustibil pentru vehiculele militare. Muzică în mijlocul ruinelor. Un artist din Harkov a ieșit pe stradă și a dat glas dramei trăite de ucraineni printr-un cântec la violoncel. De jur împrejurul său erau doar dărâmături. Așa arată acum orașul care, până în urmă cu doar o lună, a fost casă pentru peste 1,5 milioane de oameni. Thank you.